Bun, guys. Astăzi ne vom juca Roblox LOL. Că n-am ce să mă ascultăm. Dar ce mai tare chestie că ne jucăm cu Gigi Kent Bârz. Free admin ne jucăm azi. Ok. Ce părere ai că ne jucăm? Părere. Nu știi? Ok. În fine. Nu știu de ce nu vorbești, dar în fine. Am apăsat pe o prostie. Mă! L20. Nu, gata, șeful, că nu cu de astea. Gata, șeful, gata. Gata, șeful, gata, șeful, gata, nu mai, gata. Mă! Mă! Dă numele dacă nu mă lași în pace. Mă, dar nu mă mai omorâ! Mă mai omori? Scrie în chat. Dacă știi. Mână! Pink up in your o să-mi iau sabia de fete. Eu te-am sabia fete. Dar de ce nu vorbești? Habar n-am. Nu știu ce dai din numeri. Numeri ca la mine. Umeri. Nu, Gigi Kente, ce faci? Sterol. Să știi că nu vorbeam despre N20. Vorbeam de ăsta pe care îl cunosc, îl chipăm. Buclaia. Ce proastă, ce cum? Nu ceva, nu. Baba măcar am deodată. E un pic cam prea nebunie. Ne facem server privat? Ne facem? De ce nu? Hai mă, te rog, vorbește. Bravo. Aici jos. Unde? Aici, gaură. Aici, bă. Gaură unde se bagă cheia. Care cheia aia? Care? Bă, s-a închis ușa. Te-ai închis-o, că abia studiat. Ei, n-am mai văzut. Gata, nu mă mai omorâ. Aici trebuie să ne batem cu baobab. Nu, eu nu mi-am niciun armă. By the way. Eu cred că tu mă bați. Tu ești la care mă bați. Deschide și mie ușa. Nu știu cum. Cam Pasta verde? da. Mă, dar nu mai da. Mai dai 2 hituri și mult. De cât de ușa asta? Ce? Trebuie să stai pe loc. Ba, nu stau pe hol. Du-te pe hol, că dă lag. Da, sigur. Bun. Ieșim și reintrăm. Da, mi-a dat disconnect. Bun, guys, cam atât a fost, pentru că data viitoare o să facem cu mai mult. Bye!
Bye, bye! Și să nu uităm de reclamă, că fără reclamă nu se poate.